Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un videoclip pe Fortnite. Cum vedeți, sunt pe mobil. Și spuneți, bă, cum poți să te joci Fortnite pe mobil? E o aplicație care poți să te joci Fortnite și nu știu dacă merge pe toate mobilele, toate telefoanele, dar eu am un Samsung Galaxy A10 și pe ăsta chiar merge și nu e compatibil și o să vă arăt că o să merge, o să revin în 2 minute. Ok, cum vedeți, prieten, m-a pus aici. Nu o să vă apare așa, o să vă apare ca să vă puneți cu acontul vostru sau, da, să vă faceți un acont de Epic Games și după vă puteți să jucați Fortnite. O să vedeți, așteptați cam 5 minute. Uitați acum launching, se lansează jocul. E foarte fain, mie mi se pare foarte fain, adică, nu știu, cred că o să verific o chestie să văd dacă poți să-l joci pe toate mobilele sau pe toate telefoanele. O să încerc să văd și, o să încerc să iau să iau aplicația aceasta pentru că pe multe telefoane nu o găsești pe Google Play și în fine. Acum așteptați cam un minut sau 50, uitați. Și vedeți în partea stângă, în colț, că este o manetă și o tastatură. Tastatura este să scrii sau să joci și pe ea, dar e cam greu că vă trebuie mouse și o să vă arăt că chiar merge. Merge totul, n-are nicio problemă. Stați așa că e loading. Și iertați-mă că nu am postat pe YouTube. Chiar nu știam ce să fac. Cu standoff-ul am pus cam mult. I-am zis, bă, hai să încercăm și altceva. Și am găsit asta cu Fortnite. Uitați. Avem Fortnite pe telefon. Ce să mai zic, e gratuit. Stați așa. Bun. Acum vedeți? Acum stați așa ca să dau un creativ să văd așa. Aolo! Ce să zic? Ok. Ce să mai vă zic? Jocul e... Aolo! Uitați-l. E cam greu de jucat, adică greu. Eu m-am învățat puțin, dar și voi o să vă învățați, dar o să revin în 2 minute. Cum vedeți, prieteni, merge, uitați, merge foarte bine, adică eu acum nu mai joc cu controlele astea, dar normal sunt pe PC, nu sunt eu browserul ăsta sau aplicația. Hai să intrăm într-un joc să vă arăt că totul merge. Am murit. Uitați-vă, totul merge foarte bine. Asta editează. Mai vă zic. Păi ce credeți? Mi se pare foarte bine. O să revin când o să joc și eu, că vă plictisesc așa să vă uitați la asta cum joc. Gata, s-a terminat. Fix când am dat eu de... Vedeți, acum ne jucăm.
cam nu știu. Că na, că sunt controle de cameră. Greu de jucat. Uitați-vă, avem și noi. Puteți să vă jucați foarte bine. Uitați. Foarte puțin buguri, dar ce vreți mai mult de asta? Ca cu prieteni. Ce să mai zic? Ca să supraviețuiesc foarte multe. Iată aici, dacă vă lăsați de 2-3 lături, că zic că nu dă. Nu s-a acolo. Na, ce să mai vă zic? Mersi. Pa!